Salutare! Aici puteți să vedeți videoclipurile mele pe care le-am postat acum, cele noi, cum ar fi ăsta, 9 august 2019, like, da, Unity LED video, Slenty Tubies, hehehe, Ovi, Teletubbies Monsters. Cu siguranță știți asta în Flipa Clip, Unity TX, mă joc Minecraft pe telefon, mor de la infinit. Și știți toate chestiile astea. Aici mă puteți găsi. Aici. Acum dăm aici pentru că se încarcă un videoclip. Abonament. Kitty ala și Little Angel. Hey, very honest. Da. Kitty ala și Little Angel. E o fată engleză care vorbește numai în engleză. Abonament. Da. Urlă speciali. Toate. Păi de cât are Kitty ala și Little Angel. Savela, nu? Și da. Da. Mă uită la gadgeturile astea și alte prostii. Ore să mai uite Ali și la altceva. Da. Da. Și da, puteți să scrieți. Și mai ales să mă găsiți pe Ramona Berbici. Nu uitați să dați un like. Pardon, like. Pa!